Salutare meu, sunt Robi și astăzi facem un episod de Unturned. Din episodul, celălalt episod, ați văzut că mi-am luat un Eagle Fire și toate astea de aici. M-am bucurat foarte, foarte mult când am văzut Eagle Fire-ul ăla. Și da, hai să începem la episod. Să începem episod. Brez, pâine sau mai bine. Nu știu de ce v-am vocea asta. Apă. E foarte bună apa. Bucere, n-am nevoie. Și las copete. Apă, letis. Să mai bine. Pălciuis, nu nevoie. Și o banană, ia. Apă. De asta la nevoie. Fuck. Nu știu să trag. După aia mergem iar la guns. Reci. Eu când așteptam achievement-ul ăsta. E până ai bălășit. Nu mai vorbesc, că nu știu. Nu am ce zice. Deocamdată. Da. M-am de-abia m-am trezit. Aseară n-am avut curent. Nici alaltăieri. N-am avut curent deloc. Și n-am putut să filmez. Da. De ce vreau comandă Team Ground? Nu vreau comandă. Da. Nu să mai decât timp. Trăsesc neapărat așa. 3 minute. Eu să mă duc pe acum, să mă risc. Da, nu prea vorbesc, că nu prea am ce să vă zic. Acolo ne ataca pe mine și pe un prieten, cineva. Era un idiot și ne-a atacat. Soda. Ăla, soda, mă întreb, cred că acum. Poate intru și la Shelton Farm. Deocamdată nu suntem singuri, o să mai filmăm cu prietenii. Dacă îl știți pe Super Game, înseamnă că ăla e prietenul meu și noi o să filmăm amândoi. Eu cu el, Unturned. Dacă îl știți. Dacă nu, aflați.
El are 17 abonați și face o treabă destul de bună, ca mine. Face treabă. Face treabă. Nu cred că m-ați auzit când am zis liniște, ca să auziți. Vedeți ce am găsit aici, nu? Să ne văd decât care la... Nu ne văd? Nu ne văd. Asta. Fac. Stai. Aruncă aici. Aruncă asta și iau asta ok. Ok. Colțul nu e nevoie. Eu asta așa avea nevoie, dar trebuie să mă arunc asta. Ammunition. Habar n-am cine a omorât. Cred că zombie, ce nobi. Am luat să te facă. Șmecher sunt. Da, o să mai primesc o grămadă de prieteni. Chiar o să fiu și turme întregi. 4, 6 aici, care o să mă... La oră o să mergem la airdrop-uri. O să fie prea șmecher. Nu las. Deci când o să ajung la 10 abonați, atunci. Cred. Mă rog, poate și la 8, unde sunt acum. Peste tot o să fac. Oricând, oriunde. Ce poate, bravo. Prostie. N-am permisiune, l-am pus pe ea. Poate asta e doar pentru atunci sau pentru ceva. Cum mai că văd acolo? Bine, nu-l văd. Bine, îl văd. Da, e acolo. Stai să mă duc pregătit acolo. Beau și eu apiță. Apple Juice mâre e mai bine decât toate. Așa. Am 93 radiații. Bine. Radiațiile am avut odată vreo 5. Am murit. Item o grămadă. Da. X-Clau ăla joacă non-stop, nu? Dacă era și X-Clau acum, era ceva gen... Nu ați văzut fața, dar cred că n-am webcam. Poate vă întrebați de ce am văzut asta. Poate că m-am trezit acum. Hai să văd cât mai e. Bine, gata. Cam atât a fost cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa!